Ne găsim la Polul Nord. În zare, o geană roșiatică de lumină alungă întunericul. Încet, încet, peste întreaga pustietate albă de ghețar și zăpadă, crește aurora boreală. Ca un arc întins peste bolta cerului, țâșnește curcubeul polar și întreaga priveliște sclipește îmbrăcată parcă într-o uriașă mantie multicoloră. Dintr-o grotă iese în goană un ursuleț, urmat de mama lui. Hei, năstâmpăratule, unde o rup la fugă? Poftim, a și căzut în bot. Mă doare. N-ai nimic. Și lasă în pace ochii, ce tot îi freci cu lăbuța? Ce tot licăriște la orizont, mamă? Lumina, puiule, aurora boreală, mândria Polului Nord. Astăzi am să-ți arăt ținutul peste care suntem noi, stăpâni atotputernici. Hai, privește ghețare și zăpezile. Ține minte, în aceste locuri cele mai puternice viețuitoare suntem noi, urșii albi. Auzi? Da, mamă. Dar colo în zare, vezi satele acelea? Le văd. Acolo trăiesc niște viețuitoare de care trebuie să te ferești. De ce, mamă? Pentru că sunt mai dibace decât noi. Au niște, cum să-ți explic, un fel de unelte cu care te lovesc de departe. Fac poc și când te-au lovit, ai și căzut. Și cum se numesc acele viețuitoare? Oameni, puiule, oameni. De aceștia trebuie să te ferești. Așa că trebuie să fii cu minte și să nu te îndepărtezi de locurile unde suntem noi stăpâni. Ce tot se fugărește printre ghețarii aceia, mamă? Iepurii polari, vulpile, puiule. Ce se aude, mamă? Ce tot miroși în vânt? Suntem în pericol, puiule. Hai repede să ne ascundem. Vin eschimoșii cu sânii și câini. Urcă-te la pământ. Te-au lovit. Ce s-a întâmplat, mamă? De ce nu vorbești? Hei, fraților! Fraților, vedeți-vă! Și dumneata amintintelule! Ești viu și nevădănat! Hei, veniți încoace, veniți să-mi vedeți vânatul! O ursoaică de toată frumusețea cu puiul ei! Frumos vânat! Ce stați, fraților? Luați matahala și urcați-o în sanie. Pe dumnealui o să-l bag aici în tolbă, să stea puțin la înghesuială. Ha? Ce zici, micuțule? Intri în tolbă. Fraților, marinarii de pe corabia Fram, priviți! Da. Urcă pe cărarea aceea spre noi! Unde-i corabia? De cealaltă parte a țărmului! Ai sosit la timp, Lars. Nu mai avem tutun nici cât păr are dumnealui la codiță. Ia privește. Sunt sigur că merită un preț bun. Se cheamă că am pornit la drum cu dreptul. Ce preț, Iarac? 3 sticle de rom și 5 pachete de tutun. Ian, scoate romul și tutunul din tolbă. 3, 4, 5. Bine. Poftim, ursulețul. Să ne vedem cu bine. Haideți, fraților. La revedere, Iarac. Și acum, ce nume să-ți dau eu ție, măi, ursulică? Ce zici? Ți-ar place Fram? După numele corăbiei care te va purta pe alte meleaguri. Și acum, ia-ți rămas bun de la ținuturile acestea de care te desparți pentru totdeauna. Privește ghețarii, zăpezile. Și acum, înainte, căci înainte înseamnă Fram în limba noastră norvegiană. Să mergem, Ian. Hai, să mergem la...
Au trecut 10 ani de când Fram a fost cumpărat de marinarul norvegian Lars și vândut unui director de circ din Europa. 10 ani de peregrinări cu circul Struțchi prin țări și orașe, cu cel mai vechi și renumit acrobat, Ursul Minune, cum îl numesc toți cei care îl văd pe Fram, fala circului Struțchi, ursul care își execută programul fără dresor, care joacă, râde, plânge, simte și gândește întocmai ca un om. Astă seară, Fram și-a rămas bun de la publicul care îl iubește și de la copiii care îl răsfață, urmând ca mâine să părăsească orașul și țara pentru alt oraș și pentru altă țară. Iată-l pe Fram la reprezentația de adio, în arena circului, mulțumind publicului cu laba dusă la tâmplă după ce și-a executat programul. Ai văzut cum Fram a zgârit tigrul peste grilaj și a ieșit din arenă cu Miss Elian în brațe? Formidabil! A trecut aproape o lună de zile de la accidentul cu Miss Elian. E seară. Ne aflăm în spatele circului în menagerie. Într-o cușcă dormitează Fram cu botul pe labe. Ceva mai departe, într-o altă cușcă, se odihnește tigrul Rajah. Toto, August Prostul, prietenul lui Fram, se apropie de cușca lui cu o vioară în mână. Fram, Fram, uite ce ți-a adus Toto, o vioară. Vreau să te înveselesc puțin, ia-uzi. Da? Așa, Fram, ridică puțin capul, așa, încă puțin, încă. Ți-a căzut iar botul pe labe. Hai, Fram, hai să mai încercăm. Hai, ia. Așa, așa. Ale, Roger. O, iar i-a căzut botul pe labe. Ce s-o fi petrecând cu animalul ăsta? Zău, nu pricep. Accidentul din seara de adio. Ce te mai întrebi? Da, să-i fi trezit amintirile, mirosul de sânge, lumea din care a venit, copilăria. Nu vezi? Parcă dorește ceva. Ceva ce noi nu putem să-i dăm. Da. Uite-l pe director, cu maestrul Tony. Dar de ce l-o fi adus directorul pe bătrânul dresor? Poftiți, maestre. Asta e cușca lui Fram. Toto, ce stai cu gura căscată? Fugi în arenă și nu-l mai bolsi pe Fram. Da. Maestru Tony revine la noi? Miss Elian, ce plăcere. Doriți să știți dacă revin la circ? Nu. Sunt prea bătrân ca să mai pot înfrânge voința animalelor. Dar ce se întâmplă cu Fram? Văd că dormitează. Fram? A tresărit, maestre. A ridicat capul. Vă privește, maestre. Fram în arenă! V-a recunoscut, maestre. S-a înălțat în 2 labe. V-a salutat nemaipomenită. Fram în arenă! S-a ridicat în 2 labe. Pășește. Fram merge, maestre. Pare hipnotizat. Extraordinar. S-a prăbușit. Păcat, mare păcat. De când spuneți că e bolnav? De aproape o lună. Cu părere de rău trebuie să vă spun că Fram e pierdut. Cum? Auzi, maestre? Așa îl cheamă publicul în fiecare seară. Bănuiesc că se petrece ceva cu totul deosebit cu Fram. Și în acest caz nu mai este nimic de făcut. Maestre, fă tot ce știi. Inutil, domnul meu. Fram s-a plictisit de circ. Da.
Se spune că urșii albi suferă adesea de nostalgie. Nostalgie? Ce nostalgie, maestre? Maestre, să lăsăm glumele. Uite, te fac părtaș la câștig. Te fac... Imposibil. Fram nu-și mai revine. Și-a adus aminte de lumea lui, de ghețarii și zăpezile lui. Atunci să-i fie de bine. Îl vând. Și cine o să ți-l cumpere? Fram nu mai are preț. Sfatul meu este să-l ducem acolo de unde a fost adus. Și îi suporți dumneata cheltuiala transportului. Și o suportă singur. Vei da un spectacol și cu banii câștigați îl trimis pe Fram acolo de unde a venit. Nici nu-mi trece prin minte. Și totuși asta e singura soluție. Ascultă ce-ți spun. Cheamă-l pe Toto și anunță publicul. Onorat public, iubiți spectatori, vom da un spectacol în cinstea lui Fram. Cu banii câștigați, îl vom trimite pe Fram la pol să se facă bingo. Te uită, caragios! Ai tras cu urechea. Auzi, domnule director, publicul e alături de Fram. Nu-ți mai rămâne decât să dai spectacol. Te-ai hotărât? Fie. Îl voi trimite la pol. Atunci, adio, Fram. Noi, Fram, nu ne vom mai vedea. Tigrul Rajah a urlat sinistru noapte, marcând plecarea lui Fram de la circul Struțchi. Spectacolul Chet a avut loc și cu banii câștigați, Fram a fost încredințat unor exploratori și expediat pe o corabie la pol. Iată-l pe Fram îmbarcat. Printre sloiurile oceanului înghețat, corabia înaintează cu greu. Fram e pe punte, cu labele sprijinite de corabie, privind cu lăcomie în toate direcțiile. Pe corabie se mai află cei doi exploratori și capitanul vasului. Timonierul de veche! Atenție! La prova pe bord, Ghețar! Zonă periculoasă, domnule capitan! Nici o grijă! Am prinderea stâmpă și curiozitate, domnule capitan. Priviți cum adulme caierul! Ei, presimte polul, domnilor exploratori! Țineți-l bine, altfel vă treziți cu Fram în ocean! Drum compas 80 de grade! Desface startul, domnule capitan. Nu-l mai putem ține. A sărit în ocean! Și nici nu și-a rămas bun de la noi. Extraordinar animal! Cu ce putere îl atrag aceste locuri? Într-adevăr, s-a purtat tot timpul călătoriei ca un om. Ca un bufon, vrei să spui. Pentru că asta au izbutit oamenii să facă din el. Uite-l pe pisc! Ne salută cu laba dusă la tâmplă, ca la circ! Adio, Fram! Adio! Adio! Să nu ne uiți! Nu știu dacă Fram își va mai aduce aminte de călătoria aceasta, dar noi, cu siguranță că nu-l vom uita. La o parte, domnule capitan. Vreau să-l fotografiez. Așa! L-am eternizat! Să-i lăsăm ceva de mâncare. Gândiți-vă, primele zile va fi greu să trăiască pe socoteala lui. Până va face schimb de monedă cu băștinașii, nu? Aruncați-i cutii cu conserve. Polul. În sfârșit, polul. Iată-mă în țara mea, fără ore fixe și fără poruncă. Ia să-mi desmorțesc puțin oasele. Să fac câteva tumbe. Așa, să mă tăvălesc prin zăpadă. Ah, dar ce văd? O focă. Și încă una, și încă una. Ce căpșor frumos ai, matale. Vino, vino în brațe. Hai, hai, hopa! Ia ce uite, drăcie! N-am
pomeni de când sunt un urs atât de prost. În loc să mănânce foca, se hârjonește cu ea. Bă, neghiobule, ne faci neamul de râs. Ne cinstești legile pământului. Lasă că le cinstești tu destul cu praznic și jertfe. Săriți repede în apă. Tezi să mă înfrunți? Veneticule, pe semne că nu știi cu cine ai de-a face. Lasă harțagul și bate aici lava cu nenea Fram. Hai să fim prieteni. Prieteni? Unul ca tine? De pe ce meleagul ai picat, mă, nepoftitule? De nu știi că toate insulele din împrejurim îmi cunosc faima și puterea. Atunci se cuvine să cinstim faima și puterea cu un salt și un salut. Hop! Un salt, un salut, alt salt, alt salut. Ce dihanie mai fi și asta? Unde fugi așa, bă? Te mutule de toate insulele din împrejurim. Ce se aude? Poftim, un ursuleț pe creasta unei stânci. Ei, dar de când ești matale cocoțat acolo? Hai coboară. Coboară încetișor pe spinarea mea. Așa, hopa. Dar văd că tremuri. Ți-e frig? Ți-e foame? Nu. Ei, și nu mai plânge. Hai, mai bine să facem cunoștință. Eu sunt Fram. Pe tine cum te cheamă? Nu știi să vorbești? Sau n-ai nume? Mă doare. Te-a bătut mămica? Sau te-a urecheat tăticu? Văd că ai o zgaibă la ureche. Domnule Zgăibărice. Îți place să te numesc așa? Dar ești rănit serios? Știu ce ți-ar trebui. Puțină tinctură de iod. Ți-ar cam feșteli blănița cei drept, dar într-o săptămână nu s-ar mai vedea nicio urmă de rană. Deocamdată nu mai zgândări. Să nu-ți schimb numele din Zgăibărici în Zgândărici. Auzi, dacă ai să fii cu minte, nenea Fram are să-ți facă jucării, tumbe, așa cum făcea la circ, când veneau copiii să-l vadă. Tu știi ce e aia circ? Știi cum jucam eu la circ? Nu știi. Să-ți arăt. Uite așa, o tumbă peste cap, pici într-un picior, saluți, iar faci o tumbă, încă una, un salt mortal și la urmă începi să dansezi. Ai văzut? Mă înveți și pe mine să fac așa, nene Fram? Te învăț numai dacă ai să-mi spui ce ai pățit la ureche și alcuiești. M-a bătut. Cine te-a bătut? Căpățânosul, ursul cel mai rău și cel mai temut din ținutul acesta. Căpățânosul? Nu cumva o fi ursul pe care l-am întâlnit. Și mă rog, de ce te-a bătut? Pe mine m-a bătut, iar pe mama a omorât-o. A omorât-o? Vrei să o vezi pe mama? Uite acolo, după cotul acela de stâncă. Mama tocmai prinsese o morsă. Și când s-o mâncăm, a venit căpățânosul. Știi că el nu mănâncă decât ceea ce vânează alții, ci că lui se cuvine tot, fiindcă e mai puternic decât toți. Așa spune? Da, o fi el mai puternic, dar mama spunea că e un trântor, pentru că nu-i place să muncească și vrea să vâneze alții pentru el. Zgăibărici, mama ta avea dreptate. Cine nu muncește e un trântor. Așadar, aici trebuie să iei viața altuia ca să trăiești. Uite-o pe mama. Sărmană. Uite-l și pe căpățânosul. Dumneata mi-erai jupâne. Nu te cunosc. Ți-a cam slăbit memoria. Bine, până una alta poftește mata colea la judecată. Ca toți de treabă. Sau poate crezi că m-ai înfricoșat cu jumbușlucurile tale? Nu schimba vorba. De ce ai omorât ursoaica? Cine ești tu să-ți dau seama?
Întinde-o până nu-mi pun mintea cu tine. Eu dau luptă ursească, nu umblu cu tertipuri. Luptă ursească? Poftim. Sunt gata. Fii atent, nene Fram, se repede cu dinții. Stai liniștiți, găibărici. Ce-a fost asta? Ce-a fost asta, nene Fram? O singură lovitură sub bărbie și a căzut lat căpățânosul. Asta e knockout, piciule. L-ai omorât? L-ai omorât, ai scăpat ținutul de el? Asta nu-s, găibărici. Dacă vrei pedeapsă mai mare, îl închidem 3 zile în grota asta. Și sper că o să-i vină mintea la cap până voi veni să-l întreb de sănătate. De ce nu-l omori? Cum a omorât-o el pe mama? Ce fel de urs ești tu? N-am văzut niciodată asemenea luptă și asemenea urs. M-am supărat pe tine. O să-ți treacă după ce-i se trage un somn bun. Dar mie nu mi-e somn. Îți este, nu-ți este, trebuie să te culci. Hai să intrăm în grota de colo. Hai, zgăibărici. Ei, unde te duci? Poftim, fuge. Fuge de mine sau nu mai se ascunde? Ce-o fi căutând în peștera căpățânosului? Zgăibărici! Îi poftim prin ce crăpătură a pătruns. Ia să dau la o parte lespedea asta de gheață. Ai și ieșit. Ce-ai căutat aici? Am făcut dreptate. Dreptate? După legea noastră. L-am strâns de gât. Scăibărici! Scăibărici! Ești supărat că l-am omorât? Nene Fram, vrei să-mi arăt să fac și eu tumbe cum faci tu? Dacă mă înveți, nu va fi urs pe care să nu-l răpun. Vreau să fiu puternic ca tine. Un măscărici, un clown, bufonul polului. Așa ceva vrei să ajungi? Nu, zgăibărici. Tu trebuie să rămâi ceea ce ești. Un urs adevărat. Și tu? De ce nu vrei să fii un urs adevărat? Pentru că nu mai pot. Înțelegi tu ce înseamnă să nu mai poți fi ceea ce ai fost? Nu înțeleg. Cine ajunge odată să trăiască printre oameni nu mai poate gândi și simți decât ca ei. Atunci, tu ce ești? Urs sau om? Poate mai mult om decât urs. Sau nici eu nu mai știu. Știu numai că îmi pare rău că am plecat dintre oameni. I-am părăsit de dorul acestor ținuturi. Mă chemau ghețarii, toată această albă nemărginire. Uitasem însă viața cu legile ei de aici. Și atunci, ce-ai de gând să faci? Nu știu. Aici trebuie să iei viața altuia ca să o trăiești pe a ta. Acolo, oamenii mă răsfățau, Tănase și Toto, circul. Oh, ce s-o fi întâmplat cu ei? I-o fi dat afară directorul. Cine știe? Plec! Uită un sloi de gheață. Mă îmbarc pe el. Nu, nene Fram! Te las cu bine, zgăibărici. Și nu uita, trăiește ca un urs adevărat. Nu părăsi ghețarii. Niciodată! Auzi? Niciodată! Fram! Fram! De ce pleci, Fram? De ce nu sunt toți urși buni ca tine? Fram! Fram! De ce? După ce Fram s-a despărțit de zgăibărici, a rătăcit pe sloiuri de gheață vreme îndelungată, îndemnat de dorul nestăvilit de a întâlni din nou ființe omenești. L-a întâlnit pe micul eschimos Nanook, care, socotindu-l un urs fermecat, a rupt-o la fugă în satul lui ca să-și anunțe oamenii de ceea ce a văzut.
Iată-l acum pe Fram, înaintând prin zăpadă pe un viscol cumplit. Să mă adăpostesc undeva până trece urgia. Dar ce văd în zare? 2 siluete, 2 oameni. Cine or fi oare? Mă duc spre ei. Tu-ți mai simți mâinile? Nu, Oleg, nici mâinile, nici picioarele. Bate-ți palmele, Igor. Mișcă-ți mereu degetele. Numai așa putem scăpa cu viața. Dacă s-ar opri sângele, s-ar sfârși cu... Crezi, Oleg, că vom ajunge să-i mai vedem pe cei de acasă? Oleg, mă auzi, Oleg? Oleg, ține-te bine. Nu mai avem decât câteva sute de metri până la țărm. Uite colo barca. Auzi? Câteva sute de metri. Oleg! Ai căzut în zăpadă! Oleg! Oleg! Am căzut și eu. Am căzut. Unde te-a apucat? Erau pe aici. Ia, să stau puțin. Dincotro vine mirosul. A dat dintr-acolo. Da, sunt aproape. Da, aici sub zăpadă, parcă se simte ceva. Să caut. Doamne, ce-mi văd ochii? Parcă ar fi exploratorii. Da, ei sunt. Exploratorii care m-au dus cu corabia la pol. Vor fi murit? Sau sunt mai înghețați? Să încerc să-i desmorțesc. Ia să-i apropii unul de altul. Așa. Și acum să mă așez cu trupul peste ei, să-i încălzesc, să le pun sângele în mișcare. Unde-i zgăibărici să mă vadă și să spună că m-am așezat să clocesc. Hai să vedem ce s-a întâmplat acum cu ei. Ei! Un urs care salută. Fram, tu ești. Fram, tu ești. Pentru că numai Fram știe să salute cu laba la tâmplă. Igor, scoală-te. Uite-l pe Fram. Fram de la Circul Struschi. Trezește-te. Igor, trezește-te. Igor. Oleg, ursul. Ai ales? Nu. Dă-mi pușca, Oleg. Nu. Ce stai? Uite un urs. Ce stai, Oleg? Nu vezi dihania? E Fram, Igor. Fram, nu trage, e Fram. Fram? Hai, mulțumește-i. El ne-a salvat de la moarte. Fram. Dragul nostru, așa. Fram. Spune cum te simți aici, Fram. Ești fericit că ai venit în lumea ta. Spune. Uite, s-ar părea că nu-i mulțumit. Nu vezi cum și-a plecat cu tristețe capul? E adevărat, Fram. Nu-ți plac zăpezile, ghețarii. Uite, Fram a și pornit spre șalupă. Oleg, uite cum grăbește spre țară. Parcă ne arată că înțelege tot ce gândim. Da. Oare să nu se fi putut deprinde cu viața de aici? Asta ne va arăta singur când vom porni în larg spre corabie. Ei, ce zici? A și sărit. Uite cum se sprijină cu labele de marginea șalupei și cum privește în larg. Haide! Jur că ursul acesta are o judecată omenească. Ciudat. Animalul e ca și omul. Când a învățat ceva, e greu să se mai dezvețe. După tine, Fram ar fi mesagerul lumii civilizate. Contactul cu omul transformă până și fiarele. Așa-i. Uite, Fram e gata de îmbarcat. Ce zici, Fram? Mergi cu noi? Poftim. A dus labele la piept. Își pleacă afirmativ capul. Ce mai vrei, Oleg? Nemaipomenit. E dorința lui să meargă cu noi. Nu arată destul de lămurit. Atunci vâslim spre corabie. Ei, Fram, salută-ți ghețarii și zăpezile.